Kevlar, nu, leather. De leather. Da. Ce vrei tu? Nea. Poți să-i ții. Sunt cadoul meu pentru tine. Oricum ai fost un copil obraznic. Aaa, nimic aici. Hei! Putem să facem... chiar aici putem să facem tabăra, știi, nu? Da, merge. Pentru că pun o fundație aici, pun 3 stâlpi, o ușă, tavană și atât. De fapt, pot să-și fac și un etaj și să urcăm sus pe hambarul ăsta sau ce fie. Apropo, vezi că în față sunt foarte, foarte multe radiații. Deci nu ți sugerez să te duci. Da. Aproape pentru abonați și mi-am schimbat numele la canal. Da, am observat și eu și chiar vreau să te întreb, de ce? GameX îl iau cam mult, ți-am văzut. Da. Uite aici niște pietre și lemn, pune mâna și strânge ca ai headset. Așa e. Plus că... Nu, da, mă, de ce? Da, gata. Lasă-mă, omule, că mai întreb eu piatră. Hai că ți-o dau eu. N-ai eu. Uite aici. Mulțumesc, pot să fac și eu. Da, zombie! Vine și omoară-l că e pe mine. Vine și omoară-l că e pe mine. Tu că stă în loc. Aha, e pe tine pe dreapta. Stai pe... Că dă... Dă mine. Oh! E un plan de crafting. Dacă facem ceva, acum putem să și învățăm cum să-l craftăm. Dacă facem vreo de ceva. Pot să te rog să faci tu ceva pentru mine? Ce? Tu de ce omoară un animal? Vom los rost de 5 leder. Dar îl găsesc animal. Eu ți-am zis să-mi faci rost, nu-mi pasă dacă găsesc sau nu. Ioi, s-a spawnat o piatră fix în grămadă aia de lemn. Ok, și ai văzut fundația care e pus acolo? Da. Construiesc pe ea. Ba, al dracu, câine, măi. Chiar acum s-a luat pe mine. N-am văzut așa ceva. Te iubește, mă. Ia uite, bă, nu mă lasă. Ioi, mi-am făcut headset. Hai să-i ajutăm. Stai. Fugi așa. Stai că mi-ai vin și în spate tău. Mayday. Dacă te învârtiști tu un pic că nu poți să-l ajung. Hai mă. Unde te traci, mă? Deci nu pot să-l dau în el. Da, fuck. Deci... Urcă-te pe piatră. I-am dat una. Trebuie să-i dai vreo 4. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nu mă urmărești. N-am omor. Îți mai 3 leather. Nu cred. Nu leather, cloth. Ia, mamă. Da, cloth. Păi are ăsta de schimb. Da, tot. Gata. Îți fac și ție un arc? Bă, asta e, cred că pot și eu să-mi fac. Ok. Nu. A, deci... stai, nu. Un 3 wood. Mă duc să iau. Ia, uite aici, 40. Nu, că mă uite aici. Ok. Mă auzi de cât timp filmăm? Habar nu am. Nu mă întreba, dar cred că sunt cam 15 minute. Da. Zic că e mai mult. Eu zic că sunt 15 minute că îmi dau seama de când n-am mai fumat. Tu fumezi? Nu. Doar mă joc cu ele. N-am pe ce arunca banii. Știi? Asta mi-a spus și el în azi dimineață. Te-ai da la adopție. Nu, să spun ce-am pățit. Oi, ne trebuie mâncare. Hai că fac eu niște mâncare. Na, dar nu-i bai. No, dar nu-i bai, a? Vezi
Bă. Aștept unde este fundația. Hunger, sunt hunger, mor de foame. Da, fac rău acum un... Până la să facem focul. Un tremur în mână. Da? De fapt, chiar și mie mi-e foame. Da? Mm-hmm. Eu tocmai ce-am mâncat. Da, eu mănânc la 12 noapte. Știi că nu e bine să mănânci noaptea, nu? Știu. Elena îmi dă mereu un cap cum îi spune, de ce mănânci noaptea, de ce mănânci noaptea, de ce mănânci noaptea, de ce mănânci noaptea. Când mă apuc mâncatul la ore târzii, adică la 1-2 dimineața. Tensiunea lumea și-a aprins o țigară. Ai, taci, mă. Vezi că am făcut un campfire și până acum niște... Să-ți coacă. Ai înțeles? Da, am auzit. M-am mai văzut un zombie, parcă mă duc să-l omor și eu. Ce-mi place mie să mor zombie? Cu arcul, nu cu arma. Uite, și să vedem. Ah, sunt doi. Ai, pe bune, chiar trebuia tu să te miști. Așa. Ce mai e pe... L-am omorât. Zombie down. Oh, mai e unul. A, să faci o săgeți. La 2, 3. Wow. Bă, mor de foame. Vezi că du-te la platforma aia care am găsit-o construită. Păi, deci am găsit exploziv, nu știu ce. Exploziv charge, pot să craftez exploziv charge acum. Oi, zombie după mine, vino, te rog, ajută-mă. Eu craftez acum, nu pot. O, ai pe bune? Și mor și de foame. Ia, da, da, uite. Mori. Perfect, hai că e ceva mâncare aici. Te-am omorât. Gata, vin acum. 25 de gunpowder. Ah, tu ai găsit în chestiile alea în cutii? Nu, omor zombie. Ah. Da, da, e bun. Hai că omor și eu. Uite unul aici. Am mai găsit Kevlar, deci Kevlar boots, pot să craftez Kevlar acum. Uai, pe bune. Știi că Kevlarul sunt cei mai buni. Lol, a pornit muzica tocmai acum, după... Și am mai găsit încă o din aia de care pot să craftez, adică să pot să dau să învăț să craftez un anumit obiect. A, am găsit și eu explosiv charge și blueprint. Gata, știu și eu acum să craftez. Am găsit niște gloanțe de shotgun. Mă, că zombii ăștia sunt chiar buni. Mai am și 7 săgeți. Am găsit niște gloanțe. S-a făcut mâncarea? Da, s-a făcut. Tu ești aici? Care? Uite-mă. Da, eu sunt. Bravo. Uite un zombie fix în spatele tău. Uite, dragul să. Da, două paper. Nu mai e nimic aici. Uite niște porci, trebuie să iau niște mâncare. Eu mă duc la chestiile alea. La radiații mult. Foarte multe radiații. Știu, da, poate merită. Eu sper că merg să nu mori. Auzi? Pentru orice eventualitate, înainte să te duci, du-te te rog frumos și faci un pat. Să nu stau să te cauți iar. Nu o să mă mai cauți. M4 blueprint. Da? Uh-huh. M4 blueprint? Da. Pe bune? Da, da. Wow.
Parcă mai are ceva pe aici. Dacă țin eu minte bine. Vezi că trebuie să omorăm în multe ori. Zămpălume negru. Nu, nu te chinui cu ea negri. Trebuie să le trag 4 săgeți dacă nu, dacă mă înșel. Da. Da, 4. Și avea 13 gloanțe, e bun. Uite acolo cutie. Asta e ciocolată, hehe. E bine. Am mâncat-o. Nu e bine. Sunt chitră, n-am putut să o trecție. Nu ești? Am găsit destule chestii de aici. Dar trebuie să plec, că sunt radieții. Deja am scat de viață de la radieții. La câte ți-au ajuns radiațiile? 800. 800? Da. Te-am pupat, băiatul. Stai să-ți fac repede un crafting, un sleeping bag. Vino pe drum înspre mine. Na, nu cred că mai am șanse. Vezi că mai ai șanse? Nu, am 40 viața. Vino înspre drum gata, înspre... Nu, mai, gata. Ești mort? Mi-au scăzut la 400. Ah, perfect. Știu care să făceam acum un sleeping bag. Te urăsc. Pregăteai... Pregăteam cu știu cum. Coliva și ăla. Da, uite că cu ocazia asta putem să facem reclamă și celor de la Antena 1. E un film foarte frumos. Da, cu niște răzătoare și cu mai multe chestii. Așadar, noi suntem și furnizori de căcaturi publicitare. Puteți să ne contactați oricând pentru da. Pentru orice căcat publicitar, noi promovăm. Da. Și ce e cel mai bine, gratis. Nu? Da, exact, e gratis. Iar m-am dus la radieții. Doar de la GMX and Star Yankees. Dacă tu ești pe acolo... Fugi, mătii de zombi. Fugi, mă, fugi. Fugi, mâncați, ia dracii. Radiația. Și frici. Deci dacă mor, îmi va pică. Bine că nu-ți va ști loc. Nu, dar știi mai cum și e criza asta... Dacă mor. Dacă ai venit și tu spre casă, cât mai repede posibil să-ți dau sleeping bag-ul ăsta, să ți-l pui jos, am să murit. Poți... Deci, bă. Mă duc și le iau. Și unde ești? Stai, să văd. Spune-mi, te rog, că ne-ai luat toată mâncarea. Ui, ce bine. Deci dacă sunt unde cred eu că sunt... Ești foarte departe. Dar știi cât, dar știi unde sunt de departe? Lângă mine. Ce ai, bă? Ce faci, mă? Tu știi cât sunt de departe? Băi, par n-ai tu. Vrei să trag o săgeată în cap? Auzi, dă-mi terocar și niște săgeți că ți le dau înapoi când vin. Uite, asta, asta, asta și asta și mai fac săgeți și lasă-mă pace. Așa. Hai că... Lasă-mi puțin lemn ca să pot să bag în foc. Și mai bag niște mâncare. Mă duc să-mi iau alea. Ok, pa. Și așa mai scap o dată de el și mai moare încă o dată ca de obicei și... Mă, dar tu altceva știi să faci în afară să mori? Nu. Am observat. Ce naiba faci? Mă duc să-mi iau alea. O mirosi sogețile aiurea. Trebuie neapărat să-mi iau alea. Du-te și alea atunci, nu mai sta. Păi du-te! Sunt aproape. Păi du-te! Și nu mai face gunoi. Gata. Ups. Zombălăi la origine. Mai ales că și filmezi. Vin măiște de la poliția locatare și îți mai dau și oameni de nea o sălătoare de câteva milioane pentru o amărâtă de piatră aruncată. Păi nu știu cum să mai scoată banii ăsta. Ce să facă? Le dau la copii, amen. Eu
că filmăm de jumătate de oră. Eu. E bine. Îmi ies la episoade de mă rog. Câte de ceasele randez sau... La un clip de 10 minute stau 20 de minute. A, da? Deci la 1.30 de minute stau o oră. A, deci nu aștept mult să văd și eu un video filmuleț cu mine, nu? Nea. Apar pe YouTube, mamă! Să fii mândră de mine! Ar trebui să fie mândră. Da. Păi. Da, ce băiat cu fișare. Da, te-am spus ce am făcut azi? Toată ziua eu? Nu. Am dat zăpada. Că mi-a fost de mine să dau până acum. Și... Dar tu nu stăteai la bloc? Eu nu stau la bloc. A. Nu. Cred că... Ai tu, vorbit cu mine tu, când eram la Simona. Nu tu, știu. Tu acum dai zăpada după ce s-a dus de tot? Da, păi i-a rămas mai puține și ca să scap de gura de tata, am zis hai să zic, să fac și ceva. Da, mă rog, da, dimineața, deci mă culc la 4-5 dimineața. Vine Elena la mine la 7-8, mă trezește, crezând că am dormit. Înțelegi? Da, da, da. Am dormit, de-am rupt patul la două. Mă trezește, nu știu ce, pale alea, fac cafeaua. Stai un pic. Întâi să anunț abonații că suntem povestitori. Da. Acum poți să zici. Asta. A, da? Povestea lui Adrian. Ce Adrian, mă? Andrei. Ce e Adrian, Andrei? Am înțeles, Ionica. Ionica parcă te chema, nu? Ionuț, mă... Ah, da, Ionuț. Da. Ăla cu capul destrus, parcă, nu? Da. Care da, mă? Băi, mama m-a auzit o căprioară și m-a speriat. Aleargă unul. Mami! Zombi! Marș acasă! Omul, lua zombi. Vedea de la ce, nu s-a dat una. Nu s-a dat una. Și, nu l-am lovit. Te alergă unul? Da. Și ești mort? Nu. Mai are, mult? Are piatră de lămorții noastre. Vorbește frumos. Tot îmi spui mie regulile și totul le încalci? Să-ți fie rușine. Când spun ac? Vin spre tine. Da? Help me, auzi? Hai, mă ajuți sau nu? Ok. Sunt în drum. Ok. Ăsta mai e, mă, spatele meu. Da, încă mai e. Hai și okay. Sachet. Deci dacă pierd planurile astea două, pe tine te bat. Nu le pierzi, mă. Atunci de ce nu l-omori? Păi am... Păi nu am țintă cu arcul.